Tot mai mult se vorbește în spațiu public despre faptul că Primăria Municipiului Chișinău nu are buget aprobat pentru anul 2026. Eu vreau să vin cu câteva clarificări în acest sens. Primăria Chișinău are buget pentru anul 2026 și pentru infrastructura drumurilor au fost alocate pentru anul curent o sumă record în mărime de 1 miliard și 200 milioane lei. Este una dintre cele mai mari investiții din ultimii ani în infrastructura drumurilor. Aici vorbim despre reabilitarea străzilor integrală, reabilitarea curentă și întreținerea curentă a drumurilor, plombare. Pe lângă asfaltarea drumurilor, investim în mobilitate, fluidizare și siguranța pietonilor. Toate acestea sunt planificate, bugetate și vor fi realizate în anul curent cu un plan foarte exact elaborat și aprobat.